Veniți toți la sfatul cu chip luminatul, cu cântări și stâlpări, de cu seara până zori, să mărim pe cea curată, Maica prea nevinovată, de îngeri cântată, brazdă ne arată, cu grâu semănată, grâu frumos și mănos, trupul Domnului Hristos, din brazda cea feciorească, trimis pe pământ să crească, să